Nu ești singur când simți că nu te mai recunoști, că nu mai ești la fel, că ceva profund s-a schimbat în interior. Ai luat mult prea multe poveri pe umerii tăi, muncă, familie, decizii. La 45 plus, ritmul se schimbă și te îmbie unor abrupt înapoi către tine însuți. Nu e doar o criză, ci de asemenea este și o întrebare complicată. Nu ești atunci când rolurile tale par a se estompă? Ce rămâne atunci când copiii își văd de drum? Când parcă nu mai ai resurse și resorturi pentru a lupta? Am înțeles mult prea târziu că rolurile nu ne conferă identitatea, și nici performanțele profesionale nu definesc ceea ce suntem cu adevărat. Tu ești cel care rămâne atunci când toate celelalte lucruri pentru care ai trăit se îndepărtează ușor. Identitatea personală se aude în tăcerea, în rugăciune, în adevărul simplu al inimii tale. La 45 plus, ia cu tine ceea ce îți face cu adevărat bine. Lasă în urmă ceea ce te apasă. Fă loc pentru a te redefini. Altfel crești în Brașov, nu mergi niciodată singur. Aici, la 45 plus, te simți cu adevărat acasă. Nu e sfârșitul drumului, e doar sfârșitul unui nou început de sezon. Vino alături de noi să ne redefinim împreună și să ne aliniem la valorile lui Dumnezeu, al acelui Dumnezeu etern al Scripturilor.